Nu, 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 nu. Așa. Bun. Nu trebuie asta să le pui jos. Acolo. Sau acolo în coșară, unde scade bine. Acolo. Așa. Bun, mă prezint. Andrei Covalic. Mirela, bun. Cu ce ocazie aici? Ce vrei să soluționezi? Anxietate. Anxietate. Anxietate, încredere în sine, ceva de genul? Nu, seara mă ia... Numai seara te ia cu anxietate? Sunt momente anume care te-au condus la anxietate? Are un feedback? Da. Timp? De cât timp? Nu știu că vine și pleacă, depinde. De exemplu, soțul meu nu e aici pentru o perioadă și problema financiară, din cauza că am făcut o decizie și... Dar... asta că o să fie decizie... Deci ești mai mult în gânduri decât în corp? Da. Dar dacă ai fi mai mult în corp, ai fi mai puțin în gânduri. Probabil. Da, bun. Una. Te rog frumos să nu încrucișezi, că nu trebuie să te aperi de mine. Dacă nu îți dau, uite, am o săgeată acolo și... E obiceiul, deci nu. Trebuie să te las să fii mai deschisă, să accepti. Poate undeva. Pentru că am zis că hipnoza e un fel de a deschide un portal și da, poate fi da, accesat de... da, dar anxietatea trebuie să... Nu e o ședință, sunt mai multe ședințe. E de lucrat acolo ceva. Am de săpat... depresie mult timp, după ce am născut, înainte să nasc și după ce am născut, am scăpat și m-a revenit. Ca să nu se fac rădăcinile la el, la toate chestiile astea care le duci sus în psihologie, să faci să dispară, să înțelegi tu însă de ce tu ți le faci, că nimeni altcineva nu le face. Am de ce. Am tot ce-mi trebuie, înțelegi? Asta. Dar un lucru ar trebui să înveți, să fii mai mult în corp, mult mai mult în corp, de să-ți conștientizezi, să trăiești momentul prezent. Asta înseamnă, ești mai mult în simțuri, mult mai mult în corp, nu în gânduri și în gândire. În momentul când ești mai mult în corp și mai puțin în gânduri și în gândire, hai le las să fie. Atunci este foarte bine. O să-ți fac un exercițiu verbal și după care și magnetism, în care o să-ți reduc această stare foarte mult. Dacă o să poți să ții minte etapizat cum o să fac acest exercițiu îți va trezi energiile interne. Corpul tău va fi trezit mai mult. O să fii mai mult în corp. Pentru că în exercițiu facem o respirație în părțile corpului. Păi facem o respirație în tălp, o respirație în lungimea picioarelor, o respirație în bazin, o respirație în torace și piept, o respirație în gât și brațe, o respirație în palme, o respirație în față și în ceafă, o respirație în vârful capului. Și o să expirăm undeva pe aici, pe vârful capului, pe o mică găuriță. Poți în timpul, dacă trebuie să te ating, de exemplu, așa, aici pe mână, aici, să zic aici sau aici, e ok? Ok. O să ating puncte energetice în general. E de înțeles. Inițial o să te fac să te privești în această lumină vreo 30 de secunde. Încearcă să nu clipești, să absorbi cât de mult această lumină. Așa e foarte bine, privirea asta, extraordinar. E ca și cum
ai vedea un obiect unic. N-ar exista altceva în afară de acest obiect. Ca și cum ai aspira lumina, ca și cum ar fi fluid această lumină. Și poți să închizi ochii, încet, așa. Și acum te concentrezi pe tălpi și începi să inspiri și să resimți tălpile în mod foarte intens și inspiri în tălpi și le resimți și expiri din tălpi. Acum o să inspiri în lungimea picioarelor, le resimți și o să expiri din lungimea picioarelor. Acum o să inspiri în bazin, resimți și o să expiri din bazin. O să inspiri în torace, resimți și expiri din torace. O să inspiri în gât și în brațe, le resimți, dar deja apare o activitate electrifiantă. Ca și mii de furnici ar umbla în gât și în brațe. O reacție electrică. Ca și o electricitate se manifestă deja. Și expiră această activitate electrică. Și inspir în palme. Inspir foarte mult în palme și ca și cum două flăcări ar apărea aici. Și ai o activitate foarte electrică a palmelor. Ca niște milioane de furnici ar apărea în palme. Și câte o flacără albastră, violet, aici în mijlocul palmei. Și resimți această flacără tot mai puternic și tot mai puternic. Și expiri prin palme o flacără și mai mare. Și acum inspiri în față și în ceafă în același timp. Inspiri în toată fața și în ceafă în același timp. Și resimți fața și ceafa. Și expiri din față și în ceafă. Și acum inspiri pe vârful capului și resimți acest punct și ca și cum ai inspirat prin acest punct și acum o să expiri prin acest punct cu un șuierat și toată presiunea lași afară pe acolo pe șuieratul acela și continui să expiri, să expiri, să expiri, să expiri și inspiri iar în tot corpul, inspiri în tot corpul din picioare până la vârful capului și expiri iară pe vârful capului apară. Și iar inspiri în tălp, inspiri foarte puternic în tălp, în tălp, în tălp, inspiri, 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 resimți tălpile și expiri din tălp. Acum inspiri în lungimea picioarelor, le resimți complet, ca și cum nu ai simțit niciodată aceste picioare, o reacție de natură electrică, ca și milioane de furnici ar trece prin picioarele tale. Și expiri din picioare, din lungimea picioarelor. Inspiri în bazin și la fel o reacție electrică apare și aici, ca și milioane de furnici ar apărea. Și expiri din bazin. Inspiri în torace, resimți toracele foarte mult, foarte mult, foarte mult și simți această activitate electrică cum apare. Total ești în această activitate electrică ce apare în torace, este electrifiant toracele. Și expiri din torace, inspiri în gât și în brațe, resimți brațele puternice și această activitate electrică, milioane de furnici care trec aici, ca și cum milioane de furnici ar trece pe aici. Și expiri din gât și brațe. Inspiri în palme și resimți ambele palme din nou și resimți aceste flăcări care izvoresc. Cu această flăcări albastru, violet care izvoresc aici. Aceste flăcări albastru, violet care izvoresc în ambele palme.
și resimți foarte mult această flacără imensă care este albastru-violet ce este în aceste palme. Și sufli aerul afară, lung, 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 lung. Și acum inspiră în față și înceapă. Inspir foarte mult în față și înceapă și resimți fața și ceapa. Și expir din față și ceapă și acea activitate electrică. Inspir în vârful capului și inspir în vârful capului și inspir cel mai mult pe această gaură. Inspir foarte mult, foarte mult, foarte mult, inspir și resimți foarte mult vârful capului și expir pe vârful capului. Și acum inspiri în tot corpul și resimți în tot corpul o activitate foarte electrifiantă. Și simți activitate foarte electrifiantă în tot corpul și faci această mudră să integrezi această activitate electrifiantă. Resimți în tot corpul această activitate electrifiantă și expiri pe vârful capului. Și inspiri iar în tot corpul și resimți această activitate electrifiantă și expiri pe vârful capului. Și expir pe vârful capului orice gând, orice imagine, orice ți-ar veni în spațiul mental. Expir pe vârful capului și iar inspiri în tot corpul, iar inspiri puternic în tot corpul și expir pe vârful capului orice imagine, orice ți-ar interveni în spațiul mental și vocea mea chiar dacă trebuie. Și expir tot și tot zgomotul din jur. Și golești complet spațiul mental. Și golești. Și iar inspiri în corp, mult, simți această activitate electrică în corp și expiri pe vârful capului, expiri orice imagine, orice ți-ar interveni în cap, orice gând, orice imagine, expiri pe vârful capului afară. Și corpul intră într-o activitate, tu simți odată, nu simți. Simți, nu simți. Parcă cumva corpul este și acel eu se detașează din ce în ce mai mult de corp și acel eu iese pe vârful capului afară și undeva umple toată sala asta și crește. Pe undeva umple toată sala asta și crește foarte mult. Crește cât străzile din jur, crește cât orașul acesta și crește cât județul acesta și apoi se ridică în sus, către cer, se ridică, trece de nori, trece de emisfera pământească, trece de planete, trece în cosmos, în galaxii, trece de toate galaxiile și ajunge într-un punct unde este întuneric total, unde tot corpul se dezintegrează, nu mai este corpul, unde nu mai este nimic, unde totul este întuneric și chiar dacă ar fi o pată de lumină, acest întuneric devine mai întuneric, un întuneric foarte întuneric și rămânem în acest întuneric unde devenim unul cu Universul, cu tot ce există. Devenim unul cu tot ce există. Orice celulă a noastră se conectează cu tot ce există în acest univers, cu toate galaxiile, cu toate entitățile, cu tot ce există în acest univers și acum această energie se condensează și deodată o lumină apare ori aici, ori aici, ori aici și te concentrezi pe această lumină. Te concentrezi pe această lumină tot mai puternic, devine tot mai puternică această lumină și tot mai puternică și numai lumina asta există și este poate prima celulă care a existat pe planeta Pământ, poate este prima celulă vegetală, poate prima celulă animală, poate este prima celulă
uman și acum deschide ochii și privește-mă în ochi. Rămâi total în vizual, rămâi total în vedere, total în auz, total în simțul kinestetic, total în vedere, mă privești în ochi, mă privești. Și prin acest gest, ce-ți fac? Ți se închide limbajul și gura ți se relaxează foarte mult și chiar și limba. Și chiar de că ai dori să vorbești, nu poți. Constați că nu poți. Și